Salutare, sunt Bogdan și bine ați venit pe canalul de electronică. În acest video vă voi spune părerea mea despre kitul prezentat, kitul de la Veleman, amplificatorul K8060, un kit ce a fost publicat și în revista Conex Electronic cu ani în urmă. În video anterior chiar spuneam că se poate cumpăra de la Conex, dar cineva mi-a spus în comentariu că de fapt cei de la Conex nu au nici măcar o rezistență în stoc, deci se pare că îl puteți comanda tot din Germania. În fine, sau, știu, căutați pe Google și vedeți pe unde îl puteți găsi. Dacă doriți să vă ajut să vă cumpărați, puteți să înscrieți pe Facebook și vă ajut cu plăcere. Mă refer dacă vreți să comandați din Germania. Bun. Hai să vedem cât costă un amplificator cu acest kit. Să presupunem că, cumpărăm totul nou, da? Luăm toate componentele ce avem nevoie pentru o stație de amplificare stereo, deci o să luăm două amplificatoare, le cumpărăm toate noi. Deci, dacă vrem să-l facem stereo, bineînțeles, luăm două amplificatoare. Acesta aici la mine costă 16,50 €, două bucăți, 33 de euro. Radiatoarele originale costă 14,70 € bucata. Și două transformatoare toroidale de calitate pentru fiecare amplificator sunt 25 de euro și 80 de cenți bucată. Da? Deci avem un total de 114 euro. Da? Deci cu acești 114 euro vă puteți face un amplificator de calitate. Bineînțeles, puteți să ieșiți mai ieftin dacă, aveți transformatoare acasă sau radiatoare și așa mai departe, da? Eu aș mai face totuși și câteva modificări, aș înlocui condensatorul cu ceva de calitate, iar acești doi Elco mari de aici i-aș pune de capacitate mai mare. Kitul este livrat cu 3300 de microfarazi, autorul recomandă 4700 de microfarazi, puteți chiar pune o capacitate mai mare, de exemplu 6800 sau poate chiar mai mare. Da? Aș schimba, sincer să fiu, și diodele și le-aș înlocui cu ceva diode rapide, de exemplu cu MUR680. Acum trebuie să vedeți și voi de legat de dimensiunea pieselor dacă schimbați. De exemplu, aceste diode nu se potrivesc așa bine pe cablaj, deci trebuie să improvizați un pic. Da? Bineînțeles, se mai pot face și ceva artificii tehnice cu tranzistorii finali, dar sincer să fiu, trebuie mai întâi să testez eu și am să consult datele de catalog și am să revin eu un alt video. Da? Deci, în mare parte, dacă schimbați măcar acești doi condensatori de aici cu o capacitate mai mare, este perfect. Legat de construcția lui, găsiți foarte bine documentat în revista Conex Electronic. Găsiți acolo cam tot ce aveți nevoie. Cum se reglează, descrierea schemei și multe altele. Da, este foarte bine documentat. Nici nu are rost să vă spun. Căutați pur și simplu pe Google revista, găsiți revista, o downloadați, scrie foarte clar ce trebuie să faceți. Da? Legat de construcția cablajului, pentru cei ce vor să-l facă singur, în revista Conex Club, am observat că desenul cablajului arată un pic altfel în revistă față de ce am primit eu în kit. Sincer să fiu, nu știu dacă este greșeală sau pe atunci poate era o altă versiune a montajului, habar nu am. Nu am avut chef să mă uit pe cablaj acum. Dacă cineva are experiență cu cablajul în Conex Club, ar putea să lase un comentariu. Oricum, la acest preț, sincer să fiu, nu știu dacă se merită să-ți construiești cablajul, da? Pentru că kitul este livrat cu cablajul de calitate superioară, da? Și cu tot, cu piese, cu șuruburi, cu tot ce e înăuntru, prețul ăsta de 16,50 € este foarte ieftin, da? Așa că cam atât a fost. Vă mulțumesc și vă doresc numai bine.